Care este diferența între pagină web, site web și aplicație web? Bună! Bun venit la Școala Web! În IT se întâmplă foarte des ca publicul să nu cunoască sau să încurce anumiți termeni. Din punctul meu de vedere, atâta timp cât se înțelege mesajul pe care vrei să-l transmiți, nu este nicio problemă dacă folosești termeni puțin greșiți. Și oricine spune altceva doar vrea să se certe cu tine. Poți să ignori. Devine însă o problemă dacă tu vorbești despre mere, dar de fapt te referi la furculițe. Sau, un exemplu clasic în IT, dacă vorbești despre fișiere, dar te referi la foldere. În asemenea cazuri, e posibil să nu se înțeleagă mesajul și asta poate deruta interlocutorul. Azi vreau să explic trei termeni care pentru oameni mai puțin tehnici pot însemna același lucru, dar pentru cineva ca mine sunt suficient de diferiți. Este vorba de pagină web, aplicație web și site web. Dacă nu mă cunoști, eu am 18 ani de când am învățat să fac site-uri, știu puțin din domeniul ăsta. O să încep cu termenul de aplicație web. Asta se referă la ceva mai dinamic. De exemplu, aplicațiile prin care ne citim mail-ul, cum sunt Gmail, Yahoo Mail și poate și Outlook, dar nu aplicația de desktop Outlook și nici măcar cea de mobil. Sau aplicațiile de internet banking sau aplicațiile prin care conversăm online, cum este Google Meet. Utilizatorul interacționează cu aplicație foarte direct. Editează ceva, desenează, conversează cu colegii sau cu prietenii și conținutul pe care îl vede este creat de el însuși sau este făcut special pentru utilizator. De asta, doi utilizatori diferiți care accesează aplicația în același timp pot vedea lucruri total diferite. Facebook-ul meu nu arată la fel ca Facebook-ul tău, din fericire. Un site de prezentare, cum este cel pentru o companie sau pentru un produs, prezintă acea companie sau produs, dă detalii despre ce face acea companie sau produs, poate și niște date de contact, dar totul este destul de static. Cel mai probabil, dacă revii pe același site după o lună, vei vedea același lucru. Tot site-uri consider eu acele platforme pe care citim știri. Chiar dacă conținutul se actualizează mai regulat, tot este relativ static, doi utilizatori care intră în același timp pe un site de știri văd același lucru. Linia între aplicație și site web nu este perfect definită, chiar și un site de prezentare poate avea un formular de contact în care utilizatorul își introduce numele, adresa de e-mail, alte date de contact, mesajul, deci introduce date, ceea ce este o activitate specifică unei aplicații, din punctul de vedere al utilizatorului. Dar important este că această funcționalitate nu este partea cea mai importantă a unui site. Linia devine și mai bruiată când vorbim despre platforme de socializare. Acestea au și caracteristicile unei aplicații web, în sensul că conținutul este personalizat utilizatorului, dar are și caracteristicile unui site pentru că doi utilizatori care se uită la aceeași postare vor vedea aceleași informații. Eu aș spune că este mai degrabă o aplicație, dar dacă îi spui site, nu e nicio problemă. Un exemplu adiacent ar fi dacă ar exista un site de știri în care îți faci cont și știrile pe care le vezi sunt personalizate pentru tine, acesta mai este site sau a devenit aplicație. Diferența așadar poate să fie uneori doar filozofică. Chiar și eu pot folosi termenul site la ceva ce consider a fi o aplicație, dacă mi se pare că e termenul mai popular și mai cunoscut de către publicul la care mă adresez. Pentru mine este mai important să fie mesajul clar decât să fiu tehnic, corect și consistent. Însă termenul de pagină web este mult mai clar din punctul meu de vedere. Se referă la ceea ce vede un utilizator o singură dată atunci când se uită la un site, inclusiv ce vede dacă face scroll. Când accesezi un site, ceva.com, ceva.ro, fără nimic după, primul lucru pe care îl vezi se numește pagină principală sau homepage dacă împrumutăm termenul din engleză. La un site de știri, o știre poate să fie o pagină, dar tot pagina se numește și o listă de știri, de exemplu, dintr-o anumită categorie. În anii 1990, poate puțin și în anii 2000, era mare lucru să ai ceva pe web, chiar și o simplă pagină. De aceea cred că a rămas termenul de pagină, chiar dacă uneori cei care îl folosesc se referă de fapt la site web. Orice termen ai folosi, eu consider că diferența este infimă și dacă vorbești cu mine, probabil voi înțelege din context la ce te referi. Sper că aceste informații au fost suficient de utile. Te rog, lasă-mi un comentariu să-mi spui dacă ai folosit acești termeni corect până acum, dacă ai învățat ceva nou, asta mi-ar plăcea foarte tare să știu, sau inclusiv poți să spui dacă știai deja acești termeni,
dar ai definiții puțin diferite față de ale mele. Mulțumesc pentru vizionare, pa, pa!